Bine v-am găsit la o nouă ediție Real IT. Sunt Cristi Dorombach. Samsung a oprit lansarea lui Galaxy Fold, telefonul care se îndoaie după ce mai multe dispozitive trimise către utilizatori s-au stricat. Și s-au stricat chiar în mâna jurnaliștilor care trebuiau să scrie de bine pentru aceste telefoane. Compania încă nu a anunțat o dată pentru lansarea care trebuia să aibă loc pe 26 aprilie, dar a spus că va fi în următoarele săptămâni. În schimb, au recuperat toate telefoanele defecte de la utilizatori pentru a studia de aproape de la ce au apărut probleme la aceste telefoane. Cei de la Samsung au spus că jurnaliștii ar fi îndepărtat folia de protecție de pe ecran, ceea ce face telefoanele să nu mai funcționeze. Dar au găsit și lovituri asupra acestor telefoane și vor lucra să îmbunătățească telefoanele. Pe de altă parte, rivalii de la Huawei se laudă cu un profit uriaș în primul trimestru al acestui an, numai încasările au fost de aproape 27 de miliarde de dolari, ceea ce înseamnă o creștere de 39% față de anul trecut. Aceștia spun că au vândut 59 de milioane de telefoane, că au semnat 40 de contracte comerciale pentru rețelele 5G și au livrat deja mai mult de 70.000 de antene pentru aceste rețele. Și aceasta chiar dacă au interzis în Statele Unite și în alte zone. Și a fost prima oară când Huawei a anunțat cifrele trimestriale, tocmai pentru a influența procesele pe care le are cu autoritățile americane și pentru a demonstra că nu sunt probleme în cadrul companiei. Iar Tesla a anunțat ieri că toate mașinile lor sunt dotate cu un computer de bord fabricat de ei înșiși, care are capacitatea de a conduce singur mașina. Și au pus un clip pe YouTube care să demonstreze acest fapt. Tot ce trebuie să facă este să mai lucreze la software. Au renunțat deci la colaborarea cu Nvidia pentru procesorul acestui calculator și au dezvoltat propriul lor procesor. Sunt în plină dezvoltare și speră că într-un an jumătate, maxim 2, mașinile lor să poată deveni complet autonome. Iar cei de la Tesla vor să dezvolte și o aplicație de robo-sharing, mașinile lor autonome, pe care le putem folosi ca taxi sau ca mașini de închiriat din 2020. Adică atunci când ai nevoie de o mașină, să poți comanda o Tesla care să vină singură la tine, fără șofer. Mai mult, proprietarii de mașini Tesla își pot da mașinile spre folosință altora atunci când nu au nevoie de ele, cam ca în sistemul celor de la Airbnb sau Uber. Cam atât pentru astăzi. Mai multe știri din tehnologie găsiți în fiecare zi pe publica.md, iar noi ne revedem curând.